Da, să facem deosebire tăinuire și informare publică. Atunci când vorbim de o cauză penală care este înregistrată de momentul internării pacientului în spital cu o rană penetrantă în regiunea abdominală și cu informarea tuturor structurilor și includerea în tuturor registrelor, inclusiv și în registrul numărul 1, ca material și examinat prin prisma articolul 274 Cod de procedură penală și este mai târziu pornit urmărirea penală, nu putem spune că este vorba de tăinuire. Iată, dacă să vorbim de tăinuire, interesați-vă la Ministerul de Interne. Anul 2012 au fost tăinuite 311 infracțiuni. Iată, asta este tăinuire. Infracțiune care nu este registrată, deși este făcut un denunț, este o plângere, este o adresare, dar nu este registrată, nu este investigat. Și nu am înștiințat pe nimeni din conducerea statului, pentru că procuratura este o autoritate independentă, autonomă, așa din cadrul puterii judecătorești și nu se subordonează niciunei alte autorități de stat. Simplu. Această vânătoare a fost o vânătoare legală, în primul rând. Pentru că și după 23, în data de 25, în data de 26, 28, 29, 30, s-a vânat în această rezervație naturală. Precum și 20 de ani în urmă, permanent se vânează în această rezervație naturală. Demisia, vă spun de ce am dat. Există mai multe premize care au stat la baza demisiei mele. Asta e ultima întrebare la care vă răspund. Una este, deci, anume, am vrut să scot această influență politică și denigratoare asupra procuraturii, pentru că toți 3 ani de zile, 3 ani și 3 luni cât am fost în această funcție, permanent a existat această presiune politică. 2, pentru mine a fost de ales, ori eu aleg funcția și rămân în funcție de procuror general, sau eu îmi aleg familia, copiii și soție.